Salutare și bine la un nou episod. Astăzi vreau să vă dau un tutorial cum puteți să instalați un Brawl Stars mai vechi. Deci acesta este Brawl Stars 15 de brawler. Bine 32 ore și ăsta. Cum să deja. Și dacă vreți, vă dau aici un tutorial. Și dacă nu vă merge, o să vă dau un link. Vă dau linkul unde doar să-l instalați în descriere. O să intrați în descriere și vă dau linkul. Bă, are boxuri, are de toate. Da, în fel zis că e din China, ia. Dacă ne punem pe... Bun. Dacă se înțeles. Da. Este brasa simția. Ok, deci mai întâi pe Google căutăm Magic Brawl. Intrăm pe primul site. Și aici vă arată versiunile care vreți. Ori ăsta Magic Brawl cu Leonor, Retro Brawl care este din 2018 și asta e, nu știu din ce an e. Dacă vreți, după dați pe descărcare pe Android sau pe iOS, depinde pe ce sunteți. Aici merge decât pe Android și asta merge și pe iOS. Dați descărcare. După aici, cum să instalați, uite aici, download, nu contează, așa. Și după eu vreau să vă pun link, o să vă pun link-uri la amândouă alea. Sper că v-am ajutat. Dacă vreți să mai vreți de genul tutoriale, nu uitați de un like și un subscribe. La revedere!